Am trecut de noaptea în care riscul de brumă era cel mai extins, iar estimările indicau o situație mai rea. Din fericire, temperaturile reci nu s-au extins chiar atât de mult cum prevedeau modelele. Ce ne poți spune despre asta? Cum a arătat harta temperaturilor minime? Da, e corect. Părți din Oltenia, din Bărăgan și Dobrogea au scăpat de frigul intens, la fel și unele regiuni din nordul Moldovei. Ce ne-a surprins însă a fost situația Câmpiei de Vest, unde temperaturile au scăzut mult pe timpul nopții trecute, mai mult decât ne-am fi așteptat. Și de ce e atât de greu să prevedem exact dispunerea acestor zone reci, chiar și cu modelele de astăzi? Păi asta se întâmplă pentru că vorbim de o masă de aer rece în continuă mișcare, care traversează toată peninsula balcanică. Este o masă cu o dinamică foarte complexă și e dificil să anticipezi fiecare microclimă sau fiecare buzunar de aer rece. Cât de mare este, de fapt, această masă de aer rece? Este uriașă. Acoperă nu doar întreaga Românie, ci toate țările peninsulei balcanice: Ucraina, Slovacia, părți din Polonia, jumătate din Marea Neagră și chiar zone din sudul Rusiei, Belarus sau Turcia. E un nucleu de aer rece desprins din zona polară, cu dimensiuni enorme, care călătorește dinspre Europa de Est către Turcia și Levant. La originea ei se află un vortex polar foarte slab, care a permis această ieșire masivă din zona polară. Și ce efecte aduce cu ea, în afară de frig? Acest aer rece vine însoțit de numeroși centri de presiune scăzută. Asta înseamnă că va forma cicloni atât deasupra Mării Negre cât și deasupra Mării Mediterane. Ne putem aștepta la averse și ninsori în majoritatea regiunilor unde va ajunge. Modelele estimează ninsori chiar și în zona Irakului, iar în Turcia stratul de zapadă ar putea ajunge până la 15 cm până la jumătatea săptămânii viitoare. Situația nu e una extremă, dar nici una uzuală. Cât timp mai rămâne această masă de aer rece deasupra țării noastre? Trecerea masei de aer rece continuă în România până la finalul zilei de luni 4 mai 2026. Așadar ne așteaptă o nouă noapte cu valori apropiate de 0 grade, dar cu o dispunere ceva mai restrânsă a frigului, pe măsură ce partea frontală a acestei întinderi de aer rece va trece de țara noastră. Deci ne așteptăm la o ameliorare treptată. Vorbim și despre estimări pentru luna viitoare? Absolut. Vom discuta în următoarele articole despre câteva schimbări pentru săptămâna viitoare și vom publica, bineînțeles, articolul cu estimările pentru luna mai 2026, așa că rămâneți pe faza. Cât de mult ar fi putut ajuta acest aer rece peste vare când ar fi însemnat răcoriri și precipitații?